Bună ziua! Din numărul total de consilieri, 13-12 sunt prezenți. Deci, ședința este legal constituită și dăm citire ordinei de zi. În conformitate cu prevederile articolului 39 aliniatul 1 din legea administrației publice locale, numărul 2015-2001, republicată cu modificările completările ulterioare prin dispoziția primarului Comunei Zemeș, s-a convocat întrunirea Consiliului Local al Comunei Zemeș în ședință ordinară de lucru pentru data de 27.1.2017, orele 11, la sediul primăriei Zemeș, cu următoarea ordine de zi. Proiect de hotărâre privind actul de încetare a mandatului de consilier local din cadrul Consiliului Local al domnului Dudău Costel, înainte de estimarea duratei normale a acestuia ca în urma demisiei. Proiect de hotărâre privind programul de acțiuni și lucrări de interes local care vor fi efectuate în 2017 cu beneficiarii legii 417. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicilor de indexare pentru anul 2017. Proiect de hotărâre privind aprobarea rețelei școlarizare a unităților de învățământ preuniversitar de stat din Comuna Zemeș și ce vor funcționa în anul școlar 2017-2018. Proiect de hotărâre privind modificarea anexelor hotărârii Consiliului Local 192-2016 privind valoarea bunurilor din domeniul privat al Comunei Zemeș ca urmare a reevaluării. Proiect de hotărâre privind modificarea anexei hotărârii Consiliului Local 193-2016 privind modificarea valorii bunului din domeniul public al Comunei Zemeș ca urmare a reevaluării. Proiect de hotărâre privind propunerea calificativului de evaluare profesională și a performanțelor în 2016. Proiect de hotărâre privind actualizarea devizului general și a indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivul de investiție, reabilitare și modernizare DC-180A, 5 km în zona Bolătău. Proiect de hotărâre privind aprobarea asigurării cofinanțării obiectivului de investiție, reabilitare și modernizare DC-180A, 5 km în zona Bolătău. Proiect de hotărâre privind aprobarea subînchirierii imobilului care face obiectul contractului închirierii 8359, respectiv remiza PSI și terenul aferent. Proiect de hotărâre privind aprobarea raportului de activitate al asistenților personale al persoanelor cu handicap grav pe semestru 2 al anului 2016. Proiect de hotărâre privind aprobarea încheierii contractelor de închiriere pentru locuințele din imobilul bloc de locuințe sociale și necesitate din Comuna Zemeș. Informare privind analiza capacității de apărare împotriva incendiilor în Comuna Zemeș diverse și aprobarea procesului verbal din ședința din 9.1.2017. Cine este de acord cu ordinea de zi? La punctul suplimentar avem însușirea, luarea la cunoștință a prezentarea Consiliului Local a raportului de audit financiar numărul C15/1904/1 din 9.12.2016 împreună cu decizia numărul 3 din 18.1.2017 emisă de către directorul adjunct al Camerei de Conturi județul Bacău în urma acțiunii de control efectuată la SC Servicii Comunale SRL. Cine este de acord cu punctul suplimentar? Cine se abține? Împotrivă? Deci 3 împotrivă. Și 9 pentru. Deci va fi introdus pe ordinea de zi, să înțeleg. Da. Acum, dacă a studiat, știți despre ce este vorba, o să ne aducă și completări la timpul când ajungem pe acest punct. Trecem la punctul 1. Proiect de hotărâre privind prin care se ia act de încetare a mandatului de consilier local. Mă scuzați, procesul, aprobarea procesului verbal. În ședința trecută. Cine este pentru? Împotrivă, se abține cineva. Mulțumesc. Proiect de hotărâre privind încetarea mandatului de consilier local a domnului Dudău Costel. Aveți anexată cererea de demisie. Dacă aveți discuții pe acest punct, cine este pentru? Deci, adică nu se votează, se ia act, deci nu se supuneți pe vot. Trecem la punctul 2. Proiect de hotărâre. De ce? Se ia act. Da, dar tot se votează. Dacă facem proiect de hotărâre. Consultativ. Consultativ, dacă da. E, da. Da, supuneți. Da, supuneți pe aprobare, cum spuneți dumneavoastră. Cine este pentru?
Împotrivă? Se abține cineva? 4 abțineri. Și eu mă abțin. Și domnul Vici. Păi și acum ce faceți? Nu treceți punctul? Păi am zis că luăm. Este cererea dânsului, deci eu nu pot să mă opun la cererea dânsului. De asta n-am cerut nici spre aprobare. Păi să aprobă domnul consilier, că nu se poate altfel, așa spune. Ca să poată meargă la prefectură, ca să înceteze mandatul, ca să intre următorul consilier. Reluăm votul din nou, dar ajungem să dăm dovadă de ceea ce noi ne dorim. Cine este pentru? Păi, se abține? N-ați înțeles sau ce sunt? Împotrivă. Sau nu ești primat cu întrebări. Nu, a fost o... Nu, da. Nu, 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 adică vreau să plec și alții. Nu am zis cine ia de încetare. Deci am spus destul de clar. Deci eu consider... Decizia e luată. Decizia este luată de dânsul. Deci omul își dă domnul trimisă la... Am înțeles. Dar asta este procedura. Am înțeles, am înțeles. Punctul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de acțiuni și lucrări de interes local care vor fi efectuate în 2017 cu beneficiarii 417. Doamna secretară? Dau citire tuturor... Nu, dacă au intervenit modificări... E vorba de întreținerea drumurilor pe perioada sezonului rece cu îndepărtarea zăpezii, curățare din mărăcinii și îndepărtare vegetație specifică crescută în albia pârâului cu termen permanent, vopsirea, repararea gardurilor, curățarea șanțurilor, astea sunt cu termen permanent, îndepărtarea malului și altor resturi rămase în aceste zone ca urmare a scurgerii apei rezultate din precipitații, termen permanent, pe lungimea drumurilor comunale, întreținerea șanțurilor de scurgere pe raza comunei Zemeș prin îndepărtarea resturilor vegetale, mărăcinișuri, gunoaie, termen permanent, activități de interes și utilitate publică, aprovizionarea depozitelor cu lemne, diferite activități de întreținere, reparații, datorită unor fenomene naturale, intervenții ocazionale, lucrări de restrângere a deșeurilor, îndepărtarea gunoaielor depozitate în albi permanent, curățare resturi vegetale, rezultate din ploi și zăpezi, îndepărtare resturi vegetale, tăiat iarbă și curățat, tăiere și curățenie și depărtare materiale lemnos în spațiile special amenajate pentru vizibilitate și funcționarea în bune condiții a energiei electrice, accesul mașinilor de intervenții, toaletare, arbori și arbuști, lunile 4-9, văruire pomi, cosit, vopsit, garduri. Vă mulțumim. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumim. Trece la punctul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicilor de indexare pentru anul 2017. Contractele de concesiune și închiriere, a căror clauze prevăd indexarea cu indicele de inflație, se modifică de la an la an, conform indicilor comunicat de Institutul de Statistică. Pentru anul acesta, indicele de indexare paritate leu este de 100,4 și indicele de indexare necesar calculării debitelor contractelor de concesionare și închiriere este de 98,45. Conform comunicatul oficial. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Proiect de hotărâre privind aprobarea rețelei școlare a unităților de învățământ preuniversitar de stat din Comuna Zemeș ce vor funcționa în anul școlar 2017-2018. Rețeaua care a fost prezentată deja, s-au trimis documente la inspectorat și s-a fost acordat avizul conform. Acum trebuie să aprobăm hotărârea la unități cu personalitate juridică, Școala Gimnazială Ștefan cel Mare. Structuri arondate, școala Ion Creang, învățământ preșcolar primar gimnazial, grădinița Voinicelu, învățământ preșcolar și grădinița numărul 3, învățământ preșcolar. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumim. Proiect de hotărâre privind modificarea anexelor hotărârii Consiliului Local numărul 192-2007 privind modificarea valorii bunurilor din domeniul privat al Comunei Zemeș ca urmare a reevaluării. După cum știți, au fost aprobate deja vașele, rezultatele reevaluării, dar s-au constatat încadrări greșite de către firma unor bunuri care trebuiau încadrate în domeniul public și ele au fost duse în privat și acum suntem nevoiți să actualizăm.
Discuții? Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Proiect de hotărâre privind modificarea anexelor hotărârii Consiliului Local 193-2016 privind același lucru ca prima. Și proiect de hotărâre privind propunerea calificativ de evaluare performanțelor profesionale individuale pentru secretarul Comunei pentru anul 2016. Așa cum am procedat în fiecare an, se dă un calificativ, se începe cu nota 5, se oprește la nota 1, propuneri pentru calificativ. Domnul Viața? Nota 5. Nota 5. Alte propuneri? 5. Le supunem spre aprobare. Nota 5. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumim. Proiect de hotărâre privind actualizarea deviziului general și a indicilor indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivul de investiții, reabilitare și modernizare DC-180A, 5 km în zona Bolătău. Actualizarea se face drept urmare a scăderii cotei de TVA de la 20% la 19%. Firma o a reactualizat devizul și aveți noile valori. Da. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva. Mulțumesc. Proiect de hotărâre privind aprobarea asigurării cofinanțării obiectivului de investiții, reabilitare și modernizare DC-180A, 5 km din zona Bolătău, Comuna Zemeș. Datorită faptului că s-au modificat sumele la devizul general, s-au modificat și cota de cofinanțare pentru plata cheltuielilor care nu se finanțează de la bugetul de stat. De asemenea, propunem ca suma să fie prevăzută în cazul obținerii finanțării, pentru că și o să fie prinsă la buget. Discuții, domn primar, pe această temă aveți? Da, clar, nu? Actele vor fi... Cine este pentru? Da. Se abține cineva? Potrivă, mulțumesc. Proiect de hotărâre privind aprobarea subînchirierii imobilului care face obiect contractul de închiriere 8359 din 10-8-2012, respectiv remiza PSI și terenul aferent. Aici, din câte am văzut, este vorba de SC Feranu, care desfășoară activitate în clădirea PSI, care, așa cum din 2012 până în prezent le-am dat spre folosință, nu cred că sunt probleme. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Proiect de hotărâre privind aprobarea raportului de activitate al asistenților personali și al persoanelor cu handicap grad pe semestrul 2 al anului 2016. Doamna secretară. Conform legii 448, trebuie să supunem aprobării raportul de activitate a asistenților personali. Avem un număr din 9 asistenți personali încadrați în prezent și 21 de indemnizații lunare. Au fost făcute noi angajări conform cererilor depuse de beneficiari. Și s-au achitat și sumele pentru la care au dumnealor dreptul de, pentru concilii de odihnă, pentru, inclusiv pentru anul 2016. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Proiect de hotărâre privind aprobarea închirierii contractelor de închiriere pentru locuințele din imobilul bloc de locuință socială și de necesitate Comuna Zemeș, județul Bacău. Discuții? Da. Deci așa cum știți... Am ajuns la faza finală. Da, domnul primar, aveți cuvântul. S-a ajuns în sfârșit la faza finală, respectiv în faza în care îi punem în posesie pe toți cei care au depus cereri și au întrunit condițiile. Fără discriminări, fără nicio obiecțiune deocamdată. Deocamdată sunt, nu domnul, ci 25 de garsonieri care vor fi... S-au semnat contractele. Se mai semnează, mai sunt cumva, dar procesul se derulează. Da. Alte discuții? Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumim. Informare privind analizii capacității de apărare împotriva incendiilor din Comuna Zemeș pe anul 2016. Deci s-a prezentat raportul de la ISU de către domnul Doru Cernat.
în care ne-a dus la cunoștință cum trebuie să prevenim acele probleme care ne confruntăm în Comuna Zemeș. A studiat, cred că dacă aveți ceva completări sau aveți discuții. Ei se actualizează cu fiecare an care trece. Noi trebuie să ne raportăm la ce primim. Încercăm să ținem pasul. Vedem cum facem. Cine este pentru? Împotrivă, se abține cineva, mulțumim. Trecem la punctul suplimentar. Vreau să adaug ceva. Da, spuneți, doamnă. Anul 2016 să prindeți în buget 17. Rețeaua din 2017, rețeaua de hidranți pentru unita de SDAIS-ul de anul trecut. Am demarat lucrările și da. Cred că o să ne se pună la dispoziție un rezervor pe care îl vom folosi. Dar nu de rețea? Pe care îl vom folosi exclusiv pentru rețeaua de PSI. Da. Nu deci ăla va fi exclusiv pentru... Nu. Am văzut partea la întâlnă. În Păsăiești, ăla sau din hidranți montați să se lucăcești. E greu să montăm hidranți în cazul în care n-avem. Presiunea e așa cum e. Da. Da, pe baza achiziționării rezervorului. Rezervorul de la vechea stație de pompi. Deci la 6. Da. Da. Să fie permanent. Da, să fie permanent plin și folosit exclusiv pentru... Da, mulțumesc. Deci trecem la punctul suplimentar. Discuții? Doamna Dorință. Mai e cineva la discuții la acest punct? Aveți cum? Domnul diaconul Constantin? Nu sunteți la diversi, domnul consilier. Nu la diversi, la punctul suplimentar. La punctul suplimentar. Respectiva, doamne, ce vor de suplimentar. De suplimentarul este în legătură cu raportul Curții de Conturi. Privind prezentarea raportului Curții de Conturi. Servicii comunale. Deci asta e, ca să știți. Diversi e altă treabă. Domnul Cristian, am înțeles că v-ați știți? Da, domnul Dobriță. Da, doamna Dobriță, ia spuneți. Vreau să știu, să amână punctul sau discutăm acum despre situația financiară comunale. Deci a fost introdus la punct suplimentar dacă a fost de acord. Din a fost văzut, de acord, dar n-ar trebui să vină domnul administrator să ne dea mai multe informații, detalii, plan de acțiuni, tot ce cere acolo. Domnul administrator este la Bacău. A plecat chiar la Curtea de Conturi. Poate că a fost chemat acolo. De așa am luat la cunoștință. Teoretic și practic așa ar fi corect să discutăm și cu Consiliul Director, inclusiv cu domnul administrator. Cred că așa e corect. Da. Asta vă gândesc și eu. Cred că așa e corect să știți. Da. Ar fi bine să amânăm, să discutăm. Sigur că da. Da. Dar în scurt. Să nu ne privim. Nu este în scurt, pentru că dacă vă uitați în adresă, raportul Curții de Conturi a venit exact pe 25 a întâia. Deci nu este în scurt. Azi suntem în 27. Deci atunci a intrat... Da, în primăria Zemeș. Domnul președinte. Da, spuneți. Nu putem noi ca Consiliul Local în două zile să vină și hai să ne uităm. Trebuie studiat, cum a spus și domnul primar, împreună cu Consiliul de Administrație, cu domnul director, nu așa. Hai să înțeles. Da, e bine de văzut, pentru că să vă spun ceva. Avem o problemă și noi, care ne privește direct pe noi, respectiv cu furnizarea de apă. Și ar fi bine să vedem și punctul dumnealor de vedere. Deci să nu ne exprimăm. Foarte corect. Niciodată nu-i bine să ne exprimăm în lipsa lor. Corect? Foarte corect. Cred că așa ar fi mai bine. Hai să-l amânăm. Practic asta s-a discutat și la ședința prelegitoare. Da? Hai să nu ne privim. Da. Domnul secretar. Da, numai că trebuie să respectăm termenul de comunicare a... Asta înseamnă să facem o ședință, să ne putem încadra. Deci cam cât timp ați... Ar trebui să vă punem la dispoziție pentru a ne întruni în următoarea ședință. Poate o să ne întrunim numai în ședință pe punctul ăsta. După întâi, cât de azi e 28, 30 luni. Nu individual, toată lumea. Să stabilim o oră și bine stabilită, adică să nu afectăm nici colegii consilieri, nici activitatea rusece comunale. Da, corect.
Bun, aștept propuneri din partea noastră, da. Că așa consider că este bine. Să puneți fiecare, ne ajungem la o consultare eu în care scădem de comun acord. Săptămâna viitoare. Hotărâm o ședință de îndată și fără să mai intervenim cu alte convocări. Da. Toată lumea știe că trebuie să vină și atât. Miercuri ne întâlnim cu Consiliul de Administrație la societate, cu domnul administrator. Miercuri la ce oră? La ce oră? Când vă convine. După 12, că toată lumea are serviciul din astea. Dar poate să ocupați și este, este domnul Berță, este domnul Munteanu. Păi nu mai să spună... La ora 2, la 1 sau facem... Sau la 1? La 1, miercuri la ora 13. Să vedem și punctul lor de vedere. Convocarea și administratorul, Consiliul de Administrație la 10 comunale, contact, deci toți care figurează... Bun, deci la dumneavoastră nu o să mai ajungă o convocare. Da, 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 avem mâna cunoștință. Avem termen, da? Exact ca la judecată, termen în cunoștință. Nu spune cineva că nu știut. Da. Da. Asta e cel mai cinstit și cel mai corect. Adică să fim toate părțile implicate, să fim implicate. Da. Acum trecem la punctul cel mai ferbinte, diverse. Doamna Dobrițoiu, domnul Munteanu, domnul Diaconu, domnul Cristian. Doamna Dobrițoiu, aveți cuvântul. Doamna secretară, vreau să o rog frumos termenul de depunere a dosarelor pentru tranșa a doua de la blocul de locuințe de la Modrezău, sociale și așa, să nu fie mai mult de o săptămână. Care ar fi motivația? Păi se durează foarte mult până să dă drumul. Adică cei care sunt deja depuși dosarii și le mai dăm un termen de încă o săptămână ca să mai vină cei care mai doresc să mai iau o locuință social. Câte garsonieri mai aveți disponibile? 9. 9 garsonieri. Adică atunci a fost o lună de zile că au fost puse la dispoziție 40. Acum, fiind mai puțini, mi se pare corect să nu mai lungim atâta. Dacă și este normal, deja știe. Și populația deja știe despre ce este vorba, ca să apucăm să le terminăm de dat, să facă contracte la ce stabilirea unui termen și afișarea pe site-ul primăriei, că mai sunt 9 garsonieri și să mai acceptă cereri, da? Da. Până pe data de, doamna secretară știe. Și care să vină să consulte la primărie, cei care se normal, că să ia fiecare dosar, să face punctajul, fără supărare, în funcție de punctaj, așa o să meargă și celelalte 9 garsonieri să le distribuim, fără supărare, fără amenajament. Da. Vă mulțumim foarte bine. Altă problemă? Atât. Mulțumesc. În legătură cu răspunsul primit de la PMV-ul, nu sunt mulțumit deloc. Deci, ei n-are niciun obiectiv pe terenul ăla în colonie, ca să ziceți că are ceva ca să țină terenul acela nefolosit. Deci noi am cumpărat apartamentele, poate cinci ni bagă niște chirii în euro, ni bagă pe terenul care stă apartamentul. Eu am zice să luăm o decizie la nivel de comună, terenul care nu are obiective să ne dea exact cum l-a primit, fără niciun bănuț, nu a dat nici pe teren, nici să ne dea, să ne pună condiții. Și în legătură cu blocul fără și producție, mă întreabă lumea ce se mai face. Domnul Danu, da. cred că cea mai echitabilă soluție ar fi să... Schimbă tot. Nu, să invităm pe cineva de la Petrom, care să reprezinte societatea susamintită și să expună punctul de vedere public. Nu? Deci, într-o ședință de Consiliu, să trimit un reprezentant care să-și spună punctul de vedere al societății. Ca să știe toată lumea cum stau lucrurile. Deci acolo nu se poate face nicio lucrare, nimic, fără aprobarea lui. Deci cred că așa o să facem. Da? Pentru următoarea ședință, le transmitem într-o adresă punctul nostru de vedere, privind bun. Participarea la ședința publică. Ce întrebare vreau să vă adresez dumneavoastră, domnul primar. Discuția cu reprezentantul OMV Petrom să aibă discuții numai în Consiliul Local sau și reprezentanții ai zonei care ocupă acel spațiu? Cum o vedeți dumneavoastră? Adică... Deci, în deocamdată mergem primul pas în Consiliul Local. Mai bine. Da.
Păi nu, ca să nu adulgem imposibilitatea, vezi că ați discutat nu știu ce în Consiliul Local. Nu, în Consiliul Local. Într-o ședință... Am înțeles. ...publică, televizată. Da. De fapt, avem doi reprezentanți aici, doar domnul viceprimar, domnul Munteanu, consider că este suficient. Da. Alte probleme? Eu zic așa e cel mai bine. Da. Asta. Nu mai aveți. Domnul Diaconu? În legătură cu... aici, la vază de foc rachitic, e ruptura aia din drum. Și este niște vegetații crescute și nu există vizibilitate. Când vin la deal, se tot duc, mai ales cum e timp, acum conecos. Deci nu se vede când vine mașina din față, nu este niciun fel de vizibilitate. Și să tăiem arborii aia, să facem cumva, subțirei, nu sunt mari, nu necesită neapărat o marcare în prealabil. Deci se poate face foarte simplu. Unu. Dar o propunere din partea dumneavoastră. Nu știu, fără propunere. Păi trebuie tăiați. Asta e, trebuie tăiați de acolo. Da, analizăm și dacă nu... Da, nu se vede. Deci pur și simplu vine la deal, vine mașina din față, nu se vede. Și doi. La... Aveam acolo în sala noi cimitirul. E sus, ideal. Și nu prea aveam drum. Când urcă cu mortul sus, trebuie să-l duc în spate. Nu avem mijloc de... Trebuie făcut un drum, cumva. Este posibilitate mai sus? Este posibilitate, da. Este, se poate face așa mai în... Trebuie tubul. Da, nu aștept. Nu trebuie tubul, domnul Bieță. De unii pleacă, se poate nu urca drept în pantă, se poate duce... O colină. Nu trebuie asfaltat, nu nimic. Da, este... Deci nu se referă la drumul de acces. Dar nu, că e terenul bisericii acolo. Deci terenul de la biserica, de la drum și până sus la cimitir, e terenul bisericii. Nu trebuie nicio aprobare. Domnul consilier, luați legătura cu preotul. Da. Și în baza unei solicitări din partea bisericii, apreciem și intenția dumneavoastră. Implicăm și noi, să știți. Da, da, sunt de acord. Dacă dânsul de acord. Da. Până n-au discutat cu mine, n-am venit să propun asta. Da, deci n-am propus. Hai să facem o hârtie scrisă. Da. Deci e bine să fie și din partea preotului de acolo, solicitarea și... Da. Număr de registrare din secretariat. Da. Alte probleme? Atât. Vă mulțumesc. Domnul Cristian? Da. Dacă se poate, când aveți cu strada bradului, este la o bătrână, un bec, să îngergeți. Un bec sau o lampă? Da. Lampă, nu? Da. Mai tot în zona aia mai este și o fata aia lui Cernată, are o... care e handicap, are un handicap. Luminează și zona Cernată? Da. Are un stâlp acolo și... Omul nici o să depaseze și o să... Da, când o să aveți posibilitatea până asta. Mai ales că iluminat chiar am rezolvat multe cazuri. Și foarte mult. Tot ce-i drept, e o bătrână, da. Are 80 de ani și întuneric, Alte discuții? Altcineva? O primar, mai aveți ceva de comunicat? Aș fi vrut să-i rog pe domnul consilier să implice mai mult, să identifice toate necesitățile din zonă. Că e bine așa, dacă ținem aproape lucrurile. Să venim cu propuneri pentru buget? Bineînțeles. Bineînțeles, trebuie să ne gândim și vedem după un raport, să vedem care vor fi investițiile pentru anul în curs. Bine, noi facem niște propuneri, dacă se poate realiza de bine, dacă nu, dar să aducem la cunoștință. Începem cu prioritățile și cu necesitățile majore. Da. Am lăsat acum să mă scriu și eu ultimul la cuvânt. Exact cum a spus domnul primar, haideți să ne implicăm. În ce constă? Implicarea noastră este omul ne cere și noi, la rândul nostru, trebuie să încercăm să le explicăm că și noi avem nevoie de ei. Prin ce? Prin achitarea taxelor și impozitelor, prin achitarea apei, prin achitarea gunoiului. Pe zona care o reprezint, cu domnul consilier Cristian, stăm bine la capitolul impozite. Deci la impozite stăm foarte bine. Iar la capitolul gunoi avem 8.900 de lei pe o zonă, să zic, să reprezinte 20%. Haideți să ne implicăm. De câte gospodării, de să ajung în jur la vreo 200 de familii.
ca să vă dau un număr așa estimat, un număr de persoane, o să vă aduc și la cunoștință. Haideți să ne implicăm cu toți. Când discutăm cu omul, nu să ne punem rău cu el, nu să-l convingem, să explicăm că datorită contribuției sale putem să realizăm ceea ce ne dorim în comun. Nu vreau să fac observații și eu la timpul meu oportun. Și poate toți au venit cu cereri. Vreau. Nu suntem răuvoitori. Toate le facem. Prioritatea noastră, numărul unu, este drumul la Bolătău. Deci asta este prioritatea. Cum a fost? Nu s-a putut. Avem speranța că se va poate. A doua prioritate este învățământul. Și cei vârstnici. Că de tineri. Și nu pot să mă enumăr și eu că sunt bătrân sau tânăr, dar aia tineri deja i-am pierdut. A doua problemă care este, cum am discutat, problema învățământului care este să discut. Nu avem cu ce să ajutăm școala pentru creierea de posturi și dintre astea să urmărește a desfința. Nu sunt noi născuți. Nu este. Natalitatea a scăzut, mortalitatea a crescut. O să venim, o să ne confruntăm și cu domnul primar și cu compartimentele, să venim, poate putem să-i sprijinim cu ceva pe tine ești căsătorit. Că totul se rezumă financiar. Altceva nu am să vă zic, mă mulțumesc. Da, nu mă spuneți. Dacă îmi permiteți. În legătură cu gunoiul, deci problema gunoiului au mai fost și la alte comune. Acolo s-a făcut o chestie, nu mai putem interesa, i-a băgat în impozit. Nu știu sigur exact, trebuie văzut la celelalte comune din împrejurim. Omul vine să plătească impozitul, automat îi trage prima dată gunoiul. Înțelegi ce zic? Două lucruri trebuie analizată și trebuie gândită bine ca să... Legea fiscală, care taxele și impozitul din legea fiscală și gunoiul... Nu știu ce... Nu știu, domn primar, dumneavoastră aveți acces. S-a achită separat. S-a achită separat, dar nu știu cum le-a... Domnul consilier, dar trebuie să țin cont că... Nici pentru impozit nu sunt foarte interesat. Asta este cu totul altceva. Și bănuiesc că cine nu a plătit, gunoiul nu a plătit nici impozit. Gunoiul trebuie să fie achitat lunar. Să nu și noi, ca și unitatea administrativă teritorială, îl plătim lunar. Să nu credeți. Unul dacă vine și achită impozitul la sfârșitul anului, nu ne ajută cu nimic, să știți. Știu. Sau să credeți cumva ceea ce am marșat cu chestia că nu au plătit. Consider că cei care au o situație cât de cât mai precară sunt mult mai conștiincios decât cei care au, dar nu știu, ori e negligență, ori e de-a voință. Explicit, într-un fel, haideți să vă spun, ați vrut să spuneți așa, oamenilor ar trebui să li se aducă la cunoștință că e musai să plătească gunoiul. Da. Deci e musai, o să ajungem în incapacitatea de a ridica gunoiul și o să fie greu. Deci să înțelegem că trebuie plătit gunoiul. Când vii și ceri ceva, trebuie să conștientizezi că trebuie să și oferi ceva. E logic. Acum se prestează un serviciu cum la energie electrică, cum la gaze, îți vine factura și dacă nu plătești, îți tai curentul și gazele, trebuie să înțeleagă omul că și aici la fel. Acum nu putem obiecta nimic, nici firmii prestatori de servicii, că oamenii își fac treaba, să știți. Știm cu toții, sincer. Deci nu mai sunt cu la modul serios. Trebuie gândită. Avem un deficit, suntem în urmă cu 2 luni de zile de plată. Banii ăștia nu-i putem lua din altă parte, din niciun alt capitol bugetar, că o să ne impute curtea de conturi. Nu-i bine. Deci trebuie să tragem tare de oameni și să înțeleagă unde sunt probleme, chiar sunt probleme. Am înțeles și noi, dar sunt foarte multe familii care pur și simplu nu vor să înțeleagă. Deci haideți cu toții să facem un efort și să-i determinăm să vină să plătească. Mă, dacă aveți o situație foarte dificilă în familie și sunt 5-6 copii, nu o să zicem să plătească 5-6 copii sau 5-6 persoane. Mă, dar măcar 2-3 trebuie să plătesc. Deci, înțelegerii din partea noastră este, trebuie să găsim și din partea lor. Am și eu deci, propunere după ce terminați. Da, spuneți. Da. Deci eu aș propune așa, oamenii care vrei din plată, făcut o gazetă de perete, de fiecare sector, de exemplu, la noi în Colonie. Nu, sau la intrare în bloc. Și pus afiș. Ăla, datorii cu tare. Cei care sunt răi datornici, răi de plată, sunt și groși din obraz. Așa că... Nu știu dacă... Nu știu dacă... Dar l-ați văzut câți bani avea. Mai sunt discuții.
Nu. Declarăm ședința închisă. Deci o rămas bătut în cui să ne întâlnim miercuri, da? Da, miercuri. Aici, nu?